Apelul nominal al consilierilor locali în ordinea alfabetică după cum urmează. Domnul Bârgău Marian Aurelian. Mulțumim. Prezent. Doamna Buzoianu Diana Anda. Prezentă. Domnul Caraian Alberto Iosif. Prezent. Doamna Căjvean Cătălina. Prezentă. Domnul Chirvasă Viorel Daniel. Prezent. Domnul Ciungu Daniel Constantin. Prezent. Domnul Drăgușin Laurențiu. Prezent. Domnul Gheorghe Dinu Nicolae. Prezent. Doamna Halaț Iulia Luminița. Prezent. Doamna Iacoboana. Prezent. Domnul Iordan Florea. Prezent. Domnul Jurubiță Gianin Georgian. Prezent. Doamna Miloș Olteanu Iuliana Dorina. Prezentă. Domnul Nicolaescu Andrei Cristian. Prezent. Domnul Ozata Alev Burhan. Prezent. Domnul Păiuș Oliver Leon. Prezent. Domnul Picu Emanuel Victor. Prezent. Domnul Podaru Dan Nicolae. Prezent. Doamna Mă scuzați, Popa... dar cred că m-ați sărit pe mine. Oianu. Domnul Oianu, așa este, îmi cer scuze. Domnul Oianu Adrian Viorel. Da, prezent. Doamna Popa Daniela. Doamna Popa Daniela. Prezentă. Da, mulțumim. Doamna Porum Ramona. Prezentă. Domnul Șerban Remus Cătălin. Prezent. Doamna Sorete Arbore Otilia. Prezent. Domnul Țără Daniel. Prezent. Domnul Tudose Cristian Adrian. Prezent. Domnul Vicol Ned. Prezent. Mulțumesc. Având în vedere prezența unui număr de 26 de consilieri din numărul total de 26 de consilieri locali în funcție, constat îndeplinite condițiile prevăzute de articolul 137 din Ordonanța de Urgență a Guvernului numărul 57 pe 2019 privind codul administrativ, privitoare la quorumul necesar pentru desfășurarea legală a ședinței. În conformitate cu prevederile articolului 138 alineatul 15 din Ordonanța de Urgență a Guvernului numărul 57 pe 2019 privind codul administrativ, cu modificările și completările ulterioare, supun spre aprobare descărcarea procesului verbal al ședinței ordinare a Consiliului Local al sectorului 1 din data de 4 decembrie 2020, comunicat către dumneavoastră de la Secretariat prin poștă electronică. Dacă aveți obiecțiuni sau observații pe marginea acestui proces verbal, am să vă rog să vi le exprimați. Dacă nu vă rugăm să votați pentru descărcarea procesului verbal al ședinței din 4 decembrie 2020. Mulțumesc. Cu 26 de voturi pentru, procesul verbal al ședinței din 4 a 12 a 2020 a fost aprobat și prin urmare descărcat. Domnule președinte, vă dau cuvântul și vă predau lucrările ședinței. Mulțumesc. Domnule președinte, vă rog, o secundă înainte de începerea ședinței. Doamna primar, noi știm că nu dați doi bani pe noi consilierii, dar v-aș ruga ca înainte de orice ședință de Consiliu să ne faceți totuși niște teste rapide. Și lăsând la o parte că nu am primit materiale la timp și nici n-am avut timp să le consultăm. Bună ziua, doamna consilier, bună ziua tuturor consilierilor. Noi suntem în cazul unei ședințe urgente pentru o problemă extrem de urgentă, într-o situație de criză, așa că, într-adevăr, vă rog să aveți toată înțelegere față de situație. Vorbiți de testare pentru COVID? Ok. Care teste rapide? Totuși, suntem în pandemie. Da, mi se pare că acest test trebuie fiecare să faceți în sensul că sunteți niște persoane responsabile și înainte să veniți aici la primărie unde lucrează un aparat întreg, trebuie să știți că nu aveți COVID. Adică dacă veniți la poartă și credeți că aveți COVID, este o problemă. Așa că, într-adevăr, v-aș ruga să vă testați înainte să veniți, dacă aveți suspiciuni că ați putea să aveți virusul. Îmi cer scuze că vă întrerup. Înainte de a începe ședința, am și eu câteva întrebări pentru doamna primar.
ca să nu se întâmple ca data trecută să ne prelungim câteva ore și să nu avem timp să întrebăm. Este în regulă? Ok. În documentele puse la dispoziția noastră se face referire la estimarea unor încasări și totodată la evidențierea unor plăți deja efectuate. În acest context, doresc să vă întreb care este ponderea cheltuielilor efectiv angajate în raport cu cheltuielile deja achitate. Am intrat pe ordinea de zi, domnul președinte. Domnul președinte, dacă îmi permiteți, procedură. Am intrat, am votat ordinea de zi? Vă rog să votăm. Doamna consilier, o să răspund la toate întrebările dumneavoastră când o să știu despre ce punct este vorba, așa că propun să continuăm ședința. Vă promit că nu plec până nu am răspuns la toate întrebările pe care le aveți. Și să știți, repet, eu sunt aici, în această primărie, și sunt disponibilă pentru dumneavoastră oricând și nu plec până nu am răspuns la toate întrebările pe care le aveți. Mersi. Ok, o să intervin. Înainte de a începe ședința, aș vrea să vă reamintesc să puneți telefoanele mobile pe modul silent, să vă avertizez că sunt în posesia a 2 cartonașe galbene, unul galben și unul roșu. În situația în care luarea de cuvânt depășește un termen acceptat unanim, să spunem, de 3 la 5 minute, veți avea în față galben, după care când depășim și cele 5-7 minute de, să spunem, de bun simț, îl veți vedea pe cel roșu. Asta înseamnă că va trebui să vă limitați cât mai mult posibil comentariile, să vă comprimați intervenția la strictul necesar și foarte legat de subiectul respectiv. Mulțumesc pentru acest scurt detaliu. Vă propun să trecem la aprobarea ordinii de zi a ședinței extraordinare convocată de îndată și pentru asta vă rog să pornim procedura de vot. Mulțumesc. Mai avem nevoie de un vot. Mulțumesc. A fost aprobat cu 26 de voturi pentru. Vă propun să trecem la primul punct al ordinii de zi, și anume proiectul de hotărâre pentru numirea unei comisii mixte de mediere a conflictelor contractuale dintre sectorul 1 al municipiului București, în calitate de utilizator al serviciului de salubrizare, și compania Rompress Service SA, în calitate de operator al serviciului de salubrizare, în area administrativ-teritorială a sectorului 1 al municipiului București. Dacă sunt comentarii, vă rog. Propuneri pentru comisie, domnul președinte. Vă rog. Grupul USR propune pe domnul Vicolnet și pe Păiuș Oliver. Mulțumesc. Alte propuneri? Doamna primar, și totuși, care e soluția? Cum vedeți dumneavoastră rezolvat această problemă? Că ați spus data trecută, noi acum trebuia deja să avem un raport, așa ne-am spus data trecută, că ne veți da detalii pe fiecare factură, Rompress, dar în schimb în materiale e doar un ghid. Care e soluția dumneavoastră? Concret, spuneți-ne să o știm cu toții. Ce vreți să faceți? Cum, ca bun manager ce sunteți, cum rezolvați această problemă? Concret. Doamna Daniela Popa, doamna consilier, v-aș ruga să discutați cu Rompress, să-și retragă facturile, să refactureze în mod corect și totul se va rezolva frumos. Mă scuzați că intervin, dar dumneavoastră a solicitat niște servicii, totuși. Dumneavoastră, Consiliul Local, da,
a încredințat niște servicii firmei Romprest prin delegare de servicii. Da, doamna consilier. Corect, dar dumneavoastră sunteți primar acum, dumneavoastră trebuie să rezolvați situația. Nu puteți să mai dați vina pe greaua moștenire. Sunteți primar, eu de-aia vă pun cu toată prietenia. Ce vreți să faceți concret? Spuneți-ne să știm cu toții. Doamna consilier, v-am spus deja, eu ce vreau să fac este să am niște servicii de calitate, să respect un contract și să plătesc niște servicii facturate pentru fiecare prestație efectuată. Okay. Aveți o altă opțiune, dumneavoastră? Dumneavoastră sunteți primar. Și cu ridicarea gunoiului ce faceți? Cum rezolvați această problemă? Pentru ridicarea gunoiului mă bazez pe firma cu care am un contract și care are o delegare de servicii. Dacă firma respectivă nu își respectă contractul și ajung într-o situație de criză, o să rezolv cu un alt salubrist. Păi și în situația aceasta de pandemie, totuși o situație... Situația este deja de criză, doamna primar, sunt mulți de gunoaie, pandemie, multe dintre gunoaie pot să fie contaminate de la oameni care au deja COVID, zboară pe stradă, nu trebuie să ajungem la o situație de criză, pentru că ea există deja. Spuneți-ne ce vă susținem, spuneți-ne ce soluții aveți și noi vă susținem, suntem deschiși. Domnul consilier, știți foarte bine că criza a început din iunie, la 30 iunie 2020. De fapt, a început pe 20 februarie 2020, când nu a fost alocat niciun buget pentru firma Romprest, a continuat din iunie, când ați oprit să plătiți facturile Romprest. La ora actuală, eu am luptat timp de o lună și vă mulțumesc pentru susținere, pentru a găsi fonduri, pentru a plăti facturile pe care puteam să le plătesc, facturile care erau facturate corect. Aici vorbesc de gunoiul menajer. Am cu greu, și știți bine că toată lumea a făcut sacrificii în acest sens și m-a susținut și vă mulțumesc pentru asta. Am reușit să identific fonduri și să plătesc facturile pe care puteam să le plătesc. Dumneavoastră sunteți la curent, primesc în fiecare lună de 2 ori 2 facturi. O factură pentru gunoiul menajer și o factură pentru gunoiul necontrolat sau depozite necontrolate și spălarea și maturarea de străzi. Da? Prima factură cu gunoiul menajer, cum v-am explicat cu asta m-am străduit și am reușit să fac asta. Ce nu a reușit administrația precedentă. Am reușit să plătesc aceste facturi de gunoi menajer și sunt la zi. Celelalte facturi, însă, nu pot să le plătesc din mai multe motive. Primul motiv cu care o să fiți de acord cu mine e faptul că sunt acolo incluse niște servicii facturate, dar neprestate. Sunt bani publici, chiar dacă pe străzile sectorului nu se face un șantaj, sunt bani publici. Dacă un consilier aici vrea să voteze că eu trebuie să plătesc niște facturi care nu sunt corecte, să-și ia răspunderea asta și să-mi spună asta. Dar sunt de acord că trebuie să găsesc o soluție. Eu am mai multe soluții, v-am spus deja ce o să fac. Am nevoie de această comisie ca împreună să ne sfătuim pentru fiecare situație care se va ivi. Doamna primar, mă scuzați că intervin. Nu ați achitat nici măcar o factură. Sunt oameni care sunt subcontractați și nu au fost achitați. Nu li s-a plătit salariul. Ați pus oprire pe facturi, nu ați achitat nimic. Da, doamna, vreți aici să chemăm doamna director economic? Da, sunt oameni care se plâng. Am înțeles că sunt oameni care se plâng. Eu nu știu ce face Romprest. Eu știu într-adevăr, pentru că am vorbit cu firma Romwest. Nu este vorba doar de Romprest. Mai multe. Doamna consilier, lăsați-mă să explic un pic. Eu ce pot să fac este să plătesc facturile Romprest și v-am explicat că, într-adevăr, după 6 luni, am reușit să plătesc doar o parte din aceste facturi. Restul facturilor nu sunt achitate pentru că le-am returnat către Romprest. Romprest, într-adevăr, n-a primit fonduri, n-a primit nimic timp de 6 luni. Sunt aici de o lună, vă reamintesc. Și Romprest, la rândul lor, nu au plătit, probabil, că nu știu asta, îl știu doar în cazul Romwestului, care este o stație de sortare și, într-adevăr, ei nu au fost plătiți. Am încercat să găsesc o soluție pentru ei. Dar, în rest, este problema Romprestului.
Doamna primar, dar cine a verificat aceste facturi? Și nu, dacă aveți o expertiză economică, dați-ne-o și nouă, prezentați-ne un audit financiar făcut cu experți din afară, nu neapărat de aici. Nu prezentați-ne și nouă expertiza asta economică, să vedem și noi ce gaură de 1 miliard de... Doamna consilier, data trecută când am întâlnit, v-am invitat să discutăm. A venit domnul Tudose la mine, dar la dumneavoastră nu ați venit. Toate documentele sunt disponibile, este un raport, sunt de fapt 3 rapoarte al poliției, vă invit să le consultați după ședință. Noi facem această comisie ca să evităm să avem în fiecare 2 zile o întâlnire pe tema Rompress. Facem această comisie mixtă care va fi compusă, cum ați citit, și de consilieri locali și de oameni din aparat și oameni din exterior, ca să putem să monitorizăm situația. Eu la ora actuală să vă spun mai în detaliu fiecare stradă care a fost facturată, dar neprestată, nu știu dacă este cazul. O să vă prezint o situație de ansamblu. Am 3 slide-uri ca să aveți o vedere de ansamblu exact cum am făcut data trecută, dar dacă vreți un raport întreg și tone de hârtii, le găsiți la mine în birou cu mare plăcere. Puteți să ne trimiteți pe mail. Așa o să fac. Nu era vorba doar de firma Romprest, era vorba de toate firmele subcontractate de primărie, nu doar de Romprest. Am înțeles. Da, aveți dreptate, doamna consilier. Am încercat să plătesc măcar parțial o bună parte din aceste facturi, măcar parțial. Vă dau exemplu cel mai dureros, care este cel firmei de pază. În cazul firmei de pază am plătit 1 milion, cred că 1.500.000 din cred că creanța totală la ora actuală ajunge la 8 milioane. Și este dureros pentru firma respectivă care, înainte să avem noi problema asta, era deja un faliment sau în redresare judiciară și care acum nu mai, așa am aflat, nu mai poate să achite salariile paznicilor. Eu mi-am străduit, doamna, m-am străduit ca să pot să plătesc parțial aceste facturi. Eu vă reamintesc că am ajuns aici într-o primărie care a prevăzut 2 miliarde de lei de venituri, când veniturile reale vor fi la 1 miliard și ceva. Eu nu, chiar dacă aș vrea și chiar dacă sărbătorile sunt în câteva zile, eu nu sunt Moș Crăciun care vine cu 1 miliard de lei în buzunarele mele. N-am cum să fac niște miracole. Chiar dacă m-am întâlnit în fiecare 2 săptămâni cu o ședință de lucru cu colegii noștri de la taxe și impozite locale, cu care încercăm să găsim niște soluții. Chiar dacă am discutat cu primarul general să refacem zonarea din sector, sunt niște cetățeni în centrul... comisie și cu mine nu v-ați văzut, deci o să vin să vorbim personal. Bineînțeles, doamna consilier, sunteți binevenită, puteți să veniți când ne întâlnim cu colegii de la DGTL, să vedeți cum se pune problema, sunteți binevenită, bineînțeles. Să știți că n-am înțeles nimic. În afară de întâlniri, nu mi-ați zis viziunea dumneavoastră. Ce vreți să faceți concret? 3 pași. Nu vrem mai mult. Doamna consiliera Daniela Popa, am prevăzut să vă dau, cum am spus mai devreme, să vă dau o viziune de ansamblu. Am 3 slide-uri, le vedeți, sunt în fața mea, o să le vedeți pe calculator. Am prevăzut să vorbim despre ele după ce s-a votat comisia. Mi se pare că comisia aceasta trebuie să aibă un punct de vedere, se poate diferit, un punct de vedere critic. Vă invit să votați comisia și împreună cu această comisie o să am un dialog susținut pentru a găsi cea mai bună soluție. Eu o să vă prezint după la ce m-am gândit. Doamna primar, ne puteți spune concret în momentul acesta în conturile primăriei câți bani sunt? Că am înțeles că sunt. Da, se apropie sfârșitul anului. Avem multe facturi și angajamente pe care n-am reușit să le eșalonăm și așa cum v-am indicat săptămâna trecută,
o să putem să plătim aproximativ între 15 și 20% din facturile pe care le avem. Sunt bani pentru că acum prioritizăm plățile. L-am început, de fapt nu ne-am oprit niciodată, dar am vrut să acumulez niște fonduri ca să pot să plătesc aceste facturi Romprest. Da? Sunt bani pentru că în fiecare zi fac plăți, domnul consilier, și nu pot să fac plăți fără bani, dar la sfârșitul fiecare zi. Sunt undeva, mă scuzați, sunt undeva la 300 de milioane de lei? Nu avem 300 de milioane de lei, nu. Eu am fost aici de o lună și știu și ce s-a întâmplat pe luna decembrie. După ce am plătit salariile, asistența socială și dobânzile, ne rămân aproximativ 20 de milioane de lei în fiecare lună. Mulțumesc frumos! Înțeleg că discuțiile pe tema bugetului sunt foarte aprinse și v-aș ruga să vă pregătiți pentru următoarea ședință sau când va avea loc discuția de execuție bugetară și probabil și pe bugetul de anul viitor, să putem să discutăm aplecat. Poate îl luăm în calcul execuția actuală și o să vedem diferențe care apar și o să vedeți ce înseamnă greaua moștenire, pentru că s-a folosit acest cuvânt, nu pot să nu mă abțin să-l folosesc și eu. O să vedeți cât de grea este moștenirea. Dar până cât atunci, veți mai spune că e grea moștenirea? Nu o să spunem decât atunci când o să avem... primar, nu puteți să mai dați vina pe greaua moștenire. Chiar îmi pare bine că dumneavoastră deschideți subiectul ăsta. Am văzut o mulțime de acte care țin de bugetul de anul trecut, care sunt cu semnătura dumneavoastră și v-aș ruga când avem execuția bugetară să ne dați explicații de ce încasările la buget. Bineînțeles că dumneavoastră ați fost dintre cei nu care... pot să vă dau eu explicații. Niciodată. Asta, în afară de comentarii, aș vrea să ne dați și explicații. Asta niciodată. Da, am înțeles. Bun. Vă propun să rămânem la proiectul la ce aveam pe ordinea de zi, și anume hotărârea cu numirea Comisiei Mixte. Grupul USR Plus a făcut 2 propuneri. Dacă mai sunt alte propuneri? Grupul PNL propune pe Victor Picu. Mulțumesc. Grupul PMP îl propune pe Ale Vozata. Mulțumesc. Grupul PSD nu are nicio propunere. Mulțumesc. Mulțumesc și eu. Vă mai cer un minut, dacă se poate, permisiunea. Vă rog. Vreau să fie bine menționat și înțeles că poziția grupului PSD nu are legătură cu discuția purtată anterior legată de facturile Romprest. Grupul PSD refuză să participe în semn de protest față de nerespectarea principiului reprezentativității aleșilor locali în cadrul celorlalte comisii, inclusiv în Comisia 550, unde niciun membru al Partidului Social Democrat nu a fost acceptat. De pentru care, ținând cont că este un contract încheiat în mandatul Partidului Național Liberal și în acest moment noi ne aflăm în opoziție, ne menținem această opinie de a nu lua parte la această comisie. Domnul președinte, grupul USR propune și pe domnul Andrei Nicolaescu pentru a completa pe cei 5 consilieri. Asta urma să solicit să fie un număr impar, ca să avem un vot corect. Atunci vă propun să completăm buletinele de vot, să avem votul secret pe cele 5 persoane nominalizate. Grupul USR renunță la domnul coleg Andrei Nicolaescu. Grupul PNL are o propunere.
Da, ne cerem scuze pentru... Mai o propunere de la grupul PNL, domnul Dan Podaru. Deci Victor Picu și Dan Podaru de la PNL și... Deci avem domnul Ned Vicol, domnul Oliver Păiuș, domnul Victor Picu, domnul Olevozata și domnul Dan Podaru, ca să știm să scriem în procesele, pe buletinele de vot. Mulțumesc. Noi credeam că și grupul PSD vrea să aibă un... Nu eram pregătiți, pentru că tot cunosc foarte bine situația, dar... Cred că nu s-a reținut foarte bine ideea. Grupul PSD cunoaște foarte bine situația în privința gropii de gunoi Iridex, unde a și câștigat în instanță o hotărâre pentru primăria sectorului 1. Partea cu Romprestu, așa cum am menționat anterior, este un contract început în 2008, la care nu am avut niciun fel de... De ce nu intrați în comisie? De ce nu intrați în comisie? Să vedeți că veniți aici în Consiliu și cereți explicații, suntem în comisie. Putem să discutăm în comisie. Veniți în comisie și discutăm deschis. Domnul consilier, Domnul Picu, așa credeți dumneavoastră că se rezolvă problema strângerii gunoiului de pe străzi? Făcând o comisie să mai tărăgănezi un pic lucrurile? Nu, da. Dar nu mă certați, doamna consilier, nu mă certați, că nu vorbeam cu dumneavoastră în primul rând. Nu mă certați. Domnul consilier, cred că am fost destul de bine... am explicitat destul de clar de ce nu dorim. Este, dacă vreți, atunci când nu ați avut nevoie de noi cu 2 reprezentanți la buget și cu 2 reprezentanți la urbanism și nici măcar un singur membru al PSD-ului în Comisia 550, înseamnă că aveți acele 2/3 suficiente ca să puteți să rezolvați această problemă. Nu înseamnă că ea nu există, nu înseamnă că în mandatul nostru n-am încercat cât s-a putut de mult să rezolvăm. Puteți verifica că au fost litigiile primăriei sectorului 1 cu Romprest și în ce stadiu se află ele și cât de mult s-a făcut sau nu demersuri în vederea reglementării acestor lucruri, ținând cont că este un contract încheiat de administrația liberală, din punctul meu de vedere, credeam că luați dumneavoastră comisia în integralitate. Mulțumesc! Da, domnul Tudose, dacă vreți să o ținem doar în ironii, putem să fim ironici. Eu am spus că dumneavoastră veniți aici, ne pierdeți timpul tuturor să deschideți discuția și aveți întrebări și am spus, era o ocazie foarte bună să puneți întrebări, să vă uitați pe documente în cadrul acestei comisii. Dacă vreți să fim ironici de acum încolo, putem fi, dar pierdem timpul, avem lucruri mai importante. Și cu asta am închis. Mulțumesc. Mă pliez pe orice dorința dumneavoastră, cu drag. V-aș propune să rămânem la cetățeni și la interesul lor. Dacă dumneavoastră considerați că alegătorii care v-au trimis în acest Consiliu nu trebuie să fie reprezentanți în aceste comisii, vă rog să spuneți lucrurilor pe nume. Nu vă plafonați de faptul că nu ați obținut un vot pentru un vot deschis, așa cum prevede legea. Deci, de aceea v-aș ruga, înainte de a pronunța motivația dumneavoastră, care este strict partinică, să vă reamintiți, așa cum ați reamintit până acum, vă rog frumos, la domnul Tudose chiar v-a spus că noi nu suntem reprezentați în toate comisiile, da? N-ați respectat. Mulțumesc Sunteți mult. reprezentați acolo unde ați fost votați, doamnă, potrivit legii. Nu am făcut niciun fel de abuz. Evident, asta am și spus, având majoritatea, dumneavoastră ați decis cine va fi reprezentantul și în celelalte comisii, nu am ridicat niciun fel de problemă, nu văd de ce este o problemă acum cu această comisie. Mai mult decât atâta, vă ridic o problemă pe care o supun atenției tuturor colegilor consilieri. În documente se spune că se va face apel la experiența și la cunoștințele aparatului primăriei. Dacă aveți suficientă experiență și mai ales în parte militară, astfel încât să-mi spuneți cum se poate ca cineva care a emis un document dintr-o entitate statală, dintr-o entitate, administrație publică vorbind, își va contesta sau își va susține acel document obiectiv. Pentru că de-aia colegii mei, când au spus mai devreme că este necesar un raport de audit extern sau o firmă care să ne
prezinte. Noi nu avem nici măcar capacitatea sau cunoștințele necesare ca să putem să ne permitem să analizăm facturile Romprest. Am avut de-a face cu acest tip de facturi în cei 4 ani de zile ai fostului mandat. Vă spun că sunt foarte complexe, sunt foarte bine argumentate, nu neapărat fundamentate, dar sunt foarte bine argumentate astfel încât pentru colegii consilieri cred că este totuși un domeniu în care domnul consilier Picu, ca având cunoștințele juridice, este absolut indicat să ia parte la comisie. Eu personal recunosc că nu am pregătirea juridică necesară ca să fac parte din această comisie, cu toate cunoștințele pe care le am despre această problemă a deșeurilor. Vă mulțumesc! Vă rog Comisia de Validare de Numărare. Dacă îmi permiteți, vă rog, până se rezolvă cu procesul ăsta de validare, aș vrea ca să se consemneze în procesul verbal și să ne transmiteți și nouă adresa compartimentului Cor Control numărul O427 din 8/12/2020, precum și adresa Curții de Conturi numărul 4367 din 27/2/2020 cu referire la decizia numărul 63 din 27/11/2020. Doamna secretar, vă mulțumesc mult!
Doamna primar, am și o întrebare la dumneavoastră, dacă îmi permiteți. Știți cumva ce s-a întâmplat cu ele? Doamna primar? La dumneavoastră. Referitor la bursele elevilor, ce s-a întâmplat cu ele? Este o întrebare bună. Chiar ieri, într-o discuție cu toți primarii de sector și Primăria Generală, vorbeam de faptul că ar fi corect ca bursele să fie la aceeași sumă pentru toate sectoarele, să nu fie discriminare între doi copii, pentru că unul locuiește într-o stradă și celălalt într-o altă stradă. Am și discutat despre faptul că cuantumul burselor a fost și indicat de către Ministerul Educației, pentru că, iarăși, este corect să nu fie o discriminare între copii care sunt de la țară sau de la o localitate care nu e București și copiii din București, mai ales că nevoile ar putea fi mai mari într-o alte localități decât în București. Așa că este o dezbatere care se ține la ora actuală. În ce privește anul acesta și sectorul 1, cum știți, a fost un efort financiar deosebit pentru a asigura aceste tablete pentru fiecare elev, un efort care a depășit de mult suma burselor. Noi o să facem totul posibil, dar nu pot să spun la ora actuală de câți bani vom dispune la sfârșitul anului. Pur și simplu depinde de care este cota parte a facturilor pe care o vom plăti. Da? Așa că la ora actuală nu pot să vă spun nimic, vreau și să văd cum evoluează dezbaterea și la colegii și în celelalte sectoare din București. Da? Mulțumesc. Există posibilitatea să reduceți bursele? Un lucru este clar, este că bursele nu vor fi la nivelul la care a fost, pentru că, cum am spus, ar fi vorba și o discriminare față de ceilalți sectori din București. În celelalte sectoare, bursele sunt 100-150 de lei pe elev, mai puțin decât a fost în sectorul 1. Așa este. Mulțumesc. Nu, deci n-am înțeles. E o decizie la nivelul municipiului București, nu? Dar pe sectorul 1, că noi cu atât mai puțin suntem de stânga și niciodată nu vrem să facem discriminarea asta. Le micșorați pe sectorul 1 sau le mențineți? Că n-am înțeles. Asta este o dezbatere pe care va trebui să o avem când vom vota execuția bugetară, ca să vedem cum facem niște compromisuri, știți, pe ce plătim, pe ce... Dar eu ce am spus este că buget pentru a plăti cum a fost în trecut, când aveam când bugetul de cheltuieli nu era supraevaluat, cum a fost în administrația în anul 2020, un buget cum am avut atunci, nu mai avem și atunci nu putem să asigurăm cuantumul burselor așa cum a fost. Vă anunț rezultatul votului. Toți cei 5 nominalizați, domnul Ned Vicol, domnul Oliver Păiuș, domnul Victor Picu, domnul Alev Ozata și domnul Dan Podar au obținut 22 de voturi pentru, 4 împotrivă. Vă supun votului proiectul în integralitatea sa și v-aș ruga să votăm. Mulțumesc. Ok, mulțumesc. 19 voturi pentru, 7 abțineri, nicio împotrivire. Mulțumesc.
Trecem la proiectul numărul 3, proiect de hotărâre pentru modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 293 din 12/10/2018 privind aprobarea înființării societății pe acțiuni, Compania de Investiții și Dezvoltare în Sănătate și domenii de interes public-privat, sector 1 ESA. Dacă sunt comentarii... Dacă nu sunt comentarii, vă rog două propuneri. Mulțumesc. Grupul PNL îl propune pe domnul Victor Picu. Mulțumesc. Alte propuneri? Grupul USR Plus, grupul PSD, grupul PMP, vă rog. Grupul USR are pe Oliver Păiuș propus. Mulțumesc. Mai sunt alte propuneri? Grupul FMP nu are propuneri. Ok, mulțumesc. Grupul PSD? Grupul PSD nu are nicio propunere, vă mulțumesc. Mulțumesc și eu. Vă propun, până se tipăresc buletinele de vot, să-i dăm cuvântul doamnei primar pentru prezentarea pe care are să ne o facă. Mulțumesc! Așa cum am spus mai devreme, am 3 slide-uri despre situația Romprești și acțiunea pe care o duc și o vom duce împreună. Atunci, ca să vă reamintesc un pic și fără să pun cifrele, 200 de milioane, 300 de milioane, așa, ca să știți despre ce sume vorbim. Vorbim de o treime din buget pentru anul 2021, care va merge spre compania Romprest. Eu mă bazez în 2021 pe un venit de 1 miliard și aici vorbim de o treime care s-ar duce spre Romprest. E enorm, o treime din buget. Taxele și impozitele locale din anul 2020, la fel. Toate taxele noastre și toate impozitele noastre locale, tot bugetul nostru propriu ar merge spre compania de salubrizare dacă menținem facturile la cotele actuale. Adică oamenii trebuie să știe asta, despre ce vorbim. Toate impozitele locale s-ar duce spre Romprest dacă menținem facturile la cotele actuale. Și suntem într-un context de nerespectare a clauzelor contractuale față de sectorul 1 și nerespectarea deciziei Curții de Conturi. Da? Din ce an, doamna primar, decizia Curții de Conturi? Vă rog mult să specificați. În 2016. Soluțiile, în primul rând, pentru agenții economici, un HCL privind reglementarea facturilor pentru agenții economici, un cost mai mic pentru ei și ce ar însemna pentru noi fără gunoi necontrolat stradal. O parte din acest gunoi pe depozitele necontrolate vine de la agenți economici pentru că la ora actuală tariful este unilateral din partea Romprestului. Noi, în calitate de Consiliu Local, trebuie să votăm un HCL privind reglementarea facturilor pentru agenți economici. Al doilea punct, verificarea facturilor și penalizarea pentru suprataxare, bineînțeles. Al treilea punct, implementarea normelor europene de sortare, de selecție privind salubrizarea normele europene privind salubrizarea localităților. Și al patrulea punct, un nou regulament de salubrizare pentru sectorul 1. O să-l vedeți în curând, lucrăm la el. Ca să știți despre ce vorbim aici, este un regulament care va permite să adaptăm salubrizarea, printre care frecvențele de spălare, de maturare, etc., la nevoile comunității sectorului 1. Și ultimul punct despre care vom vorbi astăzi, este ultimul punct din ordinea de zi, este un demers juridic. Bineînțeles că bătălia este și juridică.
Ce avem la ora actuală? Avem 4 litigii pe decizia 100 a Curții de Conturi privind taxarea la indicii nelegale și recupera 94 de milioane de la compania Romprest. Așa cum a spus doamna consilier, este o decizie din 2016 și deja atunci era vorba de a recupera 94 de milioane de lei de la compania Romprest. Avem 9 litigii pentru executare silită și avem o somație privind neachitarea facturilor din iulie. Acest demers juridic este unul absolut cheie în acțiunea noastră. Vreau să o introduc pe doamna avocat Trandafir, care are experiența necesară să reprezinte interesele sectorului 1 în relația cu Romprest și vreau să o invit să ia cuvântul. Doamna Trandafir, aveți cuvântul pentru a vorbi de acest demers juridic. Mulțumesc! Bună ziua și bine v-am găsit! Îi mulțumesc doamnei primar pentru invitație. Vă mărturisesc că până în acest moment, din ce cunosc de la doamna primar, din ce am apucat să fac o revizuire preliminară a documentelor, situația nu este una foarte ușoară. Asta pot să vă zic după o primă revizuire a documentelor. Dacă aveți întrebări pentru mine, dacă sunt aici. Aș fi vrut să menționez, ați avut puțin timp pentru a vă uita despre fundamentarea ultimului punct pe ordinea de zi. Eu vă propun, fiind un caz foarte specific, foarte dificil, care presupune recuperarea unui prejudiciu și care presupune niște competențe într-un domeniu extrem de specific. Este vorba de o delegare de serviciu public. Eu vă propun pentru acest caz să luăm niște servicii juridice externe. Noi avem un istoric extrem de dureros în recuperare de prejudicii. De fapt, nu am recuperat în ultimii ani, în ultimii 5 ani, în ultimii 10 ani, nu am recuperat niciodată un prejudiciu. Eu aș dori să aducem ca parteneriat o firmă de avocatură care are un istoric în a recupera prejudicii. Eu aș dori să fie vorba de sute de milioane și o firmă care are experiență în delegare de servicii. Este un domeniu specific, nu este un contract comercial, este ceva foarte specific și care trebuie tratat ca atare, cu niște competențe specifice în acest domeniu. Doamna primar, dar cum o să aduceți această firmă? Nu înțeleg că data trecută, în ședința trecută, tocmai am reziliat toate contractele cu firmele de avocatură. Doamna Popa, sunteți distrată. Data trecută era vorba de poliție locală și nu era vorba de a rezilia, era vorba de a opri contractarea de servicii juridice pentru cazurile obișnuite în poliția locală. Eu aici sunt în fața Consiliului Local, adică eu nu contractez servicii juridice în activitatea curentă. Eu sunt de fiecare dată când voi contracta niște servicii juridice, o să cer acordul Consiliului Local. Din acest motiv discutăm acest aspect. Dacă regula nu era să nu folosim servicii externe, nu eram astăzi în fața dumneavoastră. Este o criză foarte mare, suntem într-o luptă dificilă, trebuie să avem niște servicii specifice de top nivel. Doamna primar, problema într-adevăr este extrem de serioasă și soluția nu este neapărat una greșită sau una care să nu fie acceptată. Singura problemă pe care o reprezintă este modalitatea de intrare în colaborare cu primăria sectorului 1 a doamnei avocat. Pentru că, într-adevăr, așa cum am și menționat anterior, există, așa cum v-ați exprimat corect, o problemă
problemă a deșeurilor, ca să nu mai spun exact mafia deșeurilor, care într-adevăr are mai multe capete. Unul din ele l-am descoperit în cei 4 ani de zile, reprezentat de groapa de deșeuri Iridex, cu care de altfel am ajuns în instanță, tot cu consiliere juridică externă, pentru că am avut destul de multe sincope cu aparatul juridic al primăriei. O clipă, domnul Tudose, o clipă. Deci, doamna avocat, să înțeleg că deja e contractată, că asta n-am înțeles. E contractată, deja poate intra în documente? Doamna consilier, doamna Georgiana Trandafir, pe care o vedeți în fața dumneavoastră și care are o experiență deosebită, cu un contract similar, pe 25 de ani de delegare publică, semnat în 2008, la Constanța, și care a reușit performanța extraordinară de a recupera 860 de milioane de lei de acolo. Doamna Georgiana Trandafir nu este contractată, am nevoie de acordul dumneavoastră pentru a contracta o firmă de avocatură care ar îndeplini aceste specificații. Domnul Tudose, eu știu că dumneavoastră țineți foarte mult la problema Iridex și eu înțeleg ce îmi spuneți. Îmi spuneți dacă este posibil pentru problema Romprest să contractăm niște servicii externe juridice, ați vrea și dumneavoastră pentru problema Iridex, care este o problemă extrem de serioasă, să putem să facem la fel. Domnul Tudose, eu aici, în fața Consiliului Local, eu mă angajez la faptul că după ce am rezolvat problema cu Romprest, ne vom ataca la problema cu Iridex și vom face totul posibil pentru a avea un sprijin juridic la nivelul care trebuie și, într-adevăr, o experiență specifică pentru partea de mediu necesită servicii externe și mă angajez la acest lucru, să vă propun asta în fața Consiliului Local când va fi vorba de problema Iridex. Da. Doamne ajută așa să fie și să se rezolve odată. Eu v-am atras doar atenția că dacă doamna nu are contract, nu are nici mandat să se uite pe documente, doar v-am atras atenția, atât, nu contez. Doamne ajută să se rezolve acest. Dacă îmi permiteți, până în acest moment, documentele despre care dumneavoastră vorbiți sunt documente publice. Nu m-am uitat pe documente private și dacă puteți să-mi indicați care ar fi acele documente private, relația dintre sectorul 1 și Romprest, eu pot să vă confirm dacă le-am văzut sau nu. Din câte știu, este un contract de achiziție publică, dosarul achiziției este cât se poate de public, vă mărturisesc că nu am văzut oferta tehnică a Romprestului, care ar putea să fie confidențializată dacă a fost, nu cunosc, repet, nu am văzut-o. Am avut o discuție cu doamna primar, așa cum este și normal să avem, pentru că e normal să discutăm și dumneavoastră să mă întrebe dacă eu pot să iau acest mandat, dacă pot să-l duc la îndeplinire, dacă nu am un conflict de interese. Nu îl am. Și atunci soluția a fost să venim în fața dumneavoastră și să vă cerem acordul pentru acest mandat extern pentru servicii specifice. Experiența mea într-un proiect similar vorbește de la sine. La momentul 2007, când am preluat mandatul pentru servicii de salubrizare sau pentru desocotirea raporturilor contractuale dintre municipiul Constanța și Polaris, lucrurile arătau poate și mai rău, era o hotărâre executorie pe 470 de milioane. Cumva am reușit să întoarcem acea hotărâre și să reechilibrăm situația, în acest moment prestatorul având o conduită corectă în raport cu autoritatea publică. Asta ne propunem să facem și aici și până la urmă asta ar trebui să vă propuneți și dumneavoastră să faceți. Până în acest moment, din ce înțeleg, facturile Romprestului nu conțin în spate un desfășurător cu livrabilele prestate de acesta, astfel încât ordonatorul de credite să poată să dispună ordonanțarea plății. Cam asta este situația în acest moment. Și dacă vă referiți, revin la documentele private, o să vă rog să mi le indicați, ca să văd dacă le-am văzut sau nu. Eu vă zic că n-am văzut decât documente publice, oricum situația litigilor este cât se poate de publică pe portalul instanțelor de judecată. Și așa că dacă aveți să-mi comunicați ceva ce n-ar trebui să văd în condițiile în care nu am un mandat, deși secretul profesional acoperă și partea asta de anterioară contractării, aici sunt pentru dumneavoastră și vă mulțumesc mult.
Mulțumim. Da, doamna avocat, mulțumim, dar eu tocmai asta v-am întrebat, dacă înainte trebuia să fiți mandatată de Consiliul Local. Nu contest că sunt documente publice sau, Doamne ferește. Noi vrem să știm pe ce criterii, cum s-au ales aceste firme de avocat. E normal, noi trebuie să știm toate astea. Să știți că legea 98 deci dumneavoastră ați venit aici, noi vă împuternicim pe dumneavoastră aici, dar de unde știm noi că dumneavoastră sunteți cea mai bună? Stați, că nu vă aud foarte bine și dacă puteți să repetați. Dacă aveți niște căști pentru doamna avocat, vă rog. Niște căști pentru doamna avocat. Doamna consilier, vă rog să repetați întrebarea. Nu era o întrebare, era o constatare. Deci ne trezim în timpul ședinței cu un avocat, nu contest tot respectul pentru dumneavoastră, dar înțelegeți-ne și pe noi cum să votăm, cum ați venit dinainte, știți toată situația, dar n-aveați mandatul, de fapt, de la Consiliul Local, știți, sunt niște pași înainte. Înainte trebuia să aprobăm, da, să mandatăm pe doamna primar ca să contracteze firme de consultanță, da, și apoi veneați. Ați parcurs pașii inversi. Nu, știți care este ideea? Nu puteți mandata pe doamna primar să contracteze firmă de consultanță pentru că serviciile de consultanță sunt exceptate. Vorbim de servicii de reprezentare, asistență juridică și reprezentare în litigi sau în situații prelitigioase. Consultanța este o componentă subsidiară. Asta ca să lămurim primul aspect. Acest gen de contract de asistență juridică și reprezentare în fața instanțelor judecătorești naționale sau comunitare, constituționale, de contencios constituțional, etc., sunt exceptate de la legea achizițiilor și pot fi încheiate prin atribuire directă. Chestiunea, sau mă rog, problema pentru care venim în fața dumneavoastră, sau doamna primar vine și cere acordul dumneavoastră pentru externalizare, derivă dintr-o altă prevedere legală, și anume Ordonanța 26 din 2012, prin care a fost interzisă externalizarea dacă există departament. Cu o excepție atunci când vorbim de servicii specifice, atunci când există o situație de urgență și atunci când Consiliul Local aprobă, tocmai pentru că aparatul de specialitate al primarului pe zona de servicii juridice nu acoperă area de expertiză. Ați ajuns în această situație și aveți cumva dovada post factum că nu acoperă această chestiune, care este o chestiune specifică. Dacă o întrebați pe doamna primar cum m-a ales, pot să vă zic că la nivel național în acest moment sunt cam singurul avocat care a făcut asta. Dacă mai este și altcineva, sigur, n-am refuzat niciodată competiția, însă, repet, ea nu este necesară având în vedere prevederile legale. Dacă dumneavoastră cunoașteți altă procedură în care ne alegem până la urmă avocatul să ne reprezinte într-un mandat intuitul persoanei, vă rog să-mi spuneți. Dar eu vă spun că în practică noi așa facem. Asta este. Doamna avem avocat, o discuție de principiu. Conform Ordonanței 26, noi, Consiliul, în general Consiliul Local, aprobă oportunitatea și noi aprobam oportunitatea, da, de a externaliza serviciile. Noi nu vă alegem pe dumneavoastră. Asta n-ați înțeles. Să știți că puteți să vă și alegeți dacă vreți. Pe doamna primar să aleagă. Dacă v-am convins, o să vă rog să mă alegeți dumneavoastră direct. Să știți că nu mă deranjează, m-ar face să mă simt onorată. Bineînțeles că putem să vă alege pe dumneavoastră, dar v-am explicat doar procedura. Noi, consilierii, aprobăm oportunitatea. E oportun să achiziționăm servicii de consultanță? Da, e oportun. Bine, doamna primar se ocupă. Adică nu înțeleg rostul dumneavoastră în ședința de astăzi. În ședința de astăzi. Doamna de la PSD, doamna fostă viceprimar. Mă scuzați o secundă. Aș vrea să vă spun, doamna Trandafir, că nu toți de aici prezenți, toți consilierii, suntem așa de împotriva dumneavoastră. Doamne ferește, eu nu sunt împotrivă. Eu chiar o încurajez și foarte bine. Mă bucur că e o doamnă avocat care să reprezinte.
Asta voiam și eu să zic acum, doamnei consilier. Eu doar v-am atras atenția pe procedură, doamna primar. Pot să vă spun că nu vă facturez pentru timpul petrecut aici. La partid le arătați, nu la mine. Și vă mulțumesc pentru invitații și voi veni de fiecare dată în fața dumneavoastră, pentru că eu simt că dumneavoastră la un dat o să mă chemați ca să cereți mai multe detalii despre ce se întâmplă în aceste dosare și cum se întâmplă lucrurile. Mulțumim foarte mult. Mulțumesc și eu. Doamne ajută, doamna avocat, poate nu m-ați auzit și eu susțin femeile. Mă bucur să fiu doamna avocat. Dar nu are nicio legătură feminismul cu procedură. Nu, pe ce a zis domnul Oianu. Eu v-am explicat pe procedură și sper că m-ați înțeles. Domnule președinte, fac apel la dumneavoastră. Cred că proiectul de hotărâre este suficient de clar. Nu e precizat din ce văd aici decât achiziția de servicii juridice de consultanță, asistență, reprezentare în litigii și așa mai departe. Deci orice altă discuție pe temă de firmă, cine, care, cum, cred că sunt ulterioare votării noastre. În momentul ăsta, clar, Consiliul se exprimă pe oportunitate și atât. Și cred că am dezbătut suficient pe acest proiect. Domnul, cine e la tehnic? Vă rog frumos, când vă ridic cartonașul galben, vă rog să tăiem microfonul, pentru că deja depășim cu mult limitele bunului simț. Ne întrerupem unii pe alții, este cel puțin nepoliticos. Dacă nu ne reușim să ne păstrăm temperamentul în limite civilizate, vă propun, cei care aveți probleme de temperament, ieșiți afară, numărați până la 100, dacă nu e suficient, numărați până la 1000 și reveniți în sală la un ton și cu maniere normale pentru o discuție într-un consiliu local. Da? Deci vă rog frumos și valabil pentru toată lumea, da? De aceea v-aș ruga să revenim în termeni civilizați și normali la proiectul numărul 3. Dacă mai sunt observații, vă rog frumos, scurt, la obiect și cu tonul jos. Domnule președinte, o să fiu cât de scurt se poate. În primul rând, cauzanța, am să vă rog să dați cuvântul doar în momentul în care se ridică mâna, chiar dacă nu se vede foarte bine din cauza acestor geamuri, dumneavoastră coordonați această ședință. Nu putem să facem un dialog aici și cine are butonul în mână să ia cuvântul. Nu se poate. Am intrat pe subiecte în afara ordinii de zi. Vă rog frumos, dacă se poate, să dați cuvântul așa cum trebuie celor care, și dumneavoastră să-l dați, nu să-și-l ia fiecare cum vrea. Bun, sper că glumiți, domnul Picu. Sincer, sper că glumiți. Și dumneavoastră, domn președinte, la fel cu cartonașele. Eu chiar sper că glumiți. Nu, am zis că, doamna Popa, n-am zis nimic să nu vă dea cineva cuvântul, am zis doar așa se știți și dumneavoastră, și mandatul în care erați dumneavoastră viceprimar. Ridicați mâna, nu vorbeați așa cum vreați dumneavoastră. Nu? Ați uitat, cred. Nu, Ați uitat eu cum a fost în Consiliul trecut? Bine, a fost o lipsă de respect aici? Da. Ce s-a întâmplat? Nu, eu n-am sesizat nimic. Din contră, eu respect pe toată lumea. Nu, dar nu putem să facem un dialog aici, nu suntem la târg aici. Ridicăm mâna, cerem cuvântul, ni se dă cuvântul. De-aia avem președinte de ședință. Bun. Asta ar fi prima și m-am adresat președintelui de ședință, nu dumneavoastră. În al doilea rând, în ceea ce privește punctul de pe ordinea de zi, n-aș fi vrut să intru în acest subiect, dar dacă cumva consilierii, inclusiv cei care sunt ai PNL sau ai PSD, care au fost și în mandatul trecut, știu cumva activitatea avocaților care au fost contractați, exceptând ordonanța 26 din mandatul trecut. Adică facem atâta un caz că achiziționăm un avocat pentru o chestiune foarte sensibilă, în contextul în care în trecut au fost avocați cu facturi extraordinar de mari și nu știm un raport de activitate. Poate doamna primar se îngrijește să ne prezinte, să ceară direcțiilor respective care a fost activitatea primarilor din trecut, avocaților din trecut. Mulțumesc. Mulțumesc și eu. Revin. Vă rog frumos să păstrăm un ton civilizat și să nu ne mai întrerupem. Asta este primul aspect. Al doilea aspect, revin la termenii normali de desfășurare a unei astfel de ședințe, în care, într-adevăr, înainte de a da drumul la microfon, cereți permisiunea și până acum ați văzut că ați primit-o de a spune ce aveți de spus. Da? Dar, repet, păstrați tonul și maniera civilizată și normală de dialog. Mulțumesc. Putem să supunem proiectul numărul 3 la vot. Ați anunțat câte voturi? Voturile, da.
Scuze, votăm numărul 3 sau numărul 4? Nu, mai întâi trebuie să vă anunț rezultatul votului nominal, da? Ce s-a votat pe hârtie, imediat. Și după trebuie să votăm proiectul în integralitatea lui. Corect. Rezultatul votului este următorul. Domnul Victor Picu are 17 voturi pentru, 9 împotrivă. Domnul Oliver Păuș are 18 voturi pentru, 8 împotrivă. Mulțumesc. Haideți să votăm proiectul în integralitatea lui. Mulțumesc. Mulțumesc. Rezultatul votului, 18 voturi pentru, 8 abțineri, 0 împotrivă. Trecem la punctul 4. Proiectul de hotărâre privind achiziția de servicii juridice, de consultanță, asistență sau reprezentare în litige. Ăsta e? Da, rezultate din derularea raporturilor contractuale cu compania Romprest Service SA. Dacă nu sunt comentarii, vă rog să votăm.
Rezultatul votului, 18 voturi pentru, 7 abțineri, 1 vot împotrivă. Mulțumesc. Vă propun să trecem la punctul următor, diverse, și anume 5.1, notificarea încălcării drepturilor operatorului delegat și delimitare în consecința activităților din cadrul Serviciului Public de Salubritate pe raza administrativ-teritorială a sectorului 1 al municipiului București, numărul 5741 din 7 decembrie 2020, transmisă de compania Romprest S.A., Service S.A. și înregistrată la Registratura Generală a sectorului 1 cu numărul 55046 din 7 decembrie 2020. 5.2. Informarea declanșării urmăririi silite împotriva debitorului Consiliul Local al sectorului 1 al municipiului București, transmisă de Biroul Executor Judecătorești, acta non verba. 5.3. Adresa Direcției Juridice, Legislație, Contencios Administrativ cu privire la demararea executării silite de compania Romprest Service S.A. prin intermediul Biroului Executorului Judecătoresc, acta non verba. Comentarii, discuții? Dragi colegi, vreau să vă spun că o să ne mai vedem încă o dată în anul acesta 2020. O să avem execuția bugetară, o să avem și o rectificare bugetară pentru că sunt 10 milioane de lei care ne-au fost alocate de către bugetul de stat pentru asistență socială și trebuie neapărat să facem o rectificare bugetară pentru a putea să beneficiem de aceste fonduri. Este dificil pentru mine să fac această rectificare bugetară pentru că nu vreau să recunosc alte venituri decât veniturile reale și în același timp n-am voie să închid să fac o rectificare fără cu deficit. De fapt, nu avem voie să avem un deficit. Și trebuie să dezangajez foarte multe angajamente, ceea ce este extrem de dificil. Trebuie să renegociem cu toți furnizorii și din acest motiv n-am putut să vin în fața dumneavoastră așa cum mi-aș fi dorit mai devreme. Atunci, din motive de obligații financiare legate de această rectificare și de această execuție, o să ne revedem și o să avem și alte proiecte legate de situația Romprest, cum v-am spus. Toate proiectele pe care și dumneavoastră vreți să le propuneți sunt binevenite. Suntem într-o criză, din acest motiv lucrurile s-au desfășurat extrem de rapid și ați avut puțin timp la dispoziție pentru a citi documentele. Imediat când vom intra într-un ritm normal, o să aveți bineînțeles 5 zile ca să puteți să citiți, apreciați, discutați documentele care se citesc. Eu vă rog să apreciați faptul că suntem într-o criză și din acest motiv am accelerat foarte mult aceste ședințe și proiectele care v-au fost propus. Vă mulțumesc pentru înțelegere. Și eu vă mulțumesc. Declar lucrurile închise. Mulțumesc.